Colegi columbofili, numele meu este Mihai și astăzi facem un vlog la porumbei. Azi o să le punem în mâncare kefir și multe chestii de recuperare. Aici avem mâncarea și hai să începem. O să văd unde să pun camera. Cred că o să stau așa, dar totul leacă să îmi pun mănușa ca să vă arăt cât să pun. Ce să pun? Așa. Stați să-mi iau mănușa în mână, să am bine. Și azi le punem pentru că am avut antrenament pentru Preșmi din Polonia. Am pregătit, i-am antrenat ieri pentru Preșmi. Așa. Scuzați. Avem aici garlic oli, un usturoi. Să desfac, stați o leacă că mă aud o leacă telefonul. Acest este pentru... Este ceva ulei pentru... E ulei de usturoi. O să punem 2 capaci de a le amesteca. Uitați cum... Așa. Uitați cum e. Deci... Să amestecăm. Așa, amestecat. Așa. A doua... Stați o leacă că... Al doilea pe care îl voi folosi este extra zevit A plus D, vitamina A plus D, niște de-astea. Cam așa arată și în interior. Să punem două linguri. Așa. Așa arată. Iar amestecăm. Așa. Și ultima și așa, chefirul. Stați să pun camera.
Așa. Pune, se face așa, porumbelul mănânc. Așa. Da. Trebuie să punem ca să mă curăț o leacă la mâini. Trebuie să punem și în apă ceva ca să așa. Așa. Ca să-mi dau cu mânușa jos și apoi voi pune înapoi. Deci, apoi avem aici un bidon de 2 litri. Nu spun să realizez, nu fac nimic. Stați o leacă să pene și să pun apă. Așa. A pus și fac ce să pună. Nu ăsta, nu ăsta. Hepatoprotect. Să iau seaua asta. Am un laps, cum știi, cred că e aici pisicii astea se bată. Da. Așa. Punem cam aici 2 ml, ăsta, eu dacă am un bidon de 2 litri, o să pun 2, fie 4, cum ar fi. Ca pe seringa. Să pun un recipientul ăsta. Așa. Și acum fac. Și gata. Da? Pui, trebuie să stau dacă filmez, adică azi e duminică când filmez eu, deci un pui trebuie să filmez mâine și câțiva pui mâine. Așa. Amestecăm.
Acum ne luăm iar mănușa. Ca să le punem în care. Așa. Asta. Și acum așa, hai băieți, la o parte. Stai să arunc asta din ea. Un nou spart. Gata. Hai copii la o parte. La o parte. Acum începe să mănânce. Ceva sper. Așa. Fac. Așa. Pa. Punem astea înapoi. Și porumbei a început să mănânce. Să le punem și apa. Fac. Fac. Și gata. Așa. Sure. Sure, bad. Așa. Și acum să le punem. Așa. Asta nu. Am prins-o bine. Așa. Așa. Gata. Le-am pus acum mâncare cu de recuperare, iar am avut antrenament, ne pregătim pentru Preșmi, care va fi în Polonia, de 570 km aerieni. Stați dacă să întorc camera, așa. În jumătate de oră nu mai găsim nimic în hrănitoare. Avem și pui, masculul ăsta care zboară, care va fi zburat în Polonia.
La fel și femeluța aceasta de 2021 și ea are pui, este împerecheată și este împerecheată cu acest mascul de 2018, la fel care mi-a multe surprize. Mai avem și cei doi, această gută și roșu ăsta, la fel, o fi cumpărat în Polonia. Am băgat decât 16 pui. Ceilalți care nu i-am băgat și așa vor fi pentru la an. Ce să vă zic? Să ne găsim cu bine, fim sănătoși. Azi am încheiat și video în ziua de azi. Având în pene și ne regăsim la un nou videoclip. Pa, pa!